astea. Până la urmă vizităm, da? M-am hotărât să vizitez. Aia e, ce să fac? Pot să scap? Să nu vizitez, uite ce frumusețe. Era și păcat să nu vizitez. Vai, ce e aici? Doamne! Da, numai să nu prind și alții întâlnite de copil. Vai, de ce mai cetatea asta? Ce mare e cetatea! Circuit de vizitare, de reparare. Are și muzeu, să merg la muzeu. Mai sunt și alții. Aici drumesc Guralii. Seamănă foarte bine cu încă o cetate care am vizitat-o. Nu mă țin minte acum cât timp. Ce camere aveau, ce ferestre mici. Zăbrele, v-aș spune că sunt noi, logic, nu? Dar nu aveau zăbrele pe timpul ăla cât de aici. Mare, mare. Da. Aici de fapt era o foarte se vede și biserica aceea superbă. Domniței. Da, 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 erau moderni. Păi ce, sunt de pe vremea alea, pe vremea aceea scaunele, uite ce candelabre frumoase. Dacă noi ascultăm, auzim ce e aici, nu asta. Mă gândesc că de pe vremea aia sunt toate doar... E un muzeu, logic. Or fi reconstituite, dar arhitectura și sculptura datează de atunci. Uite ce candelabre aveau. E foarte interesant. Asta e. Și ce becuri aveau ei. Niște puști de pe vremea aceea. Da, sunt multe de vizitat. Asta e. Ia uitați-vă. O să fac așa un tur scurt pentru că nu am mult timp la expoziție, sunt pe grabă și aici ți-a timp. Uite, aici era moda. Moda. Ia uite ce frumos. Vai, dar ce frumos! Cum dormeau ei pe vremea aia, aveau ce perini faine. Foarte mișto, îmi place. Uite ce frumos era și aici. Foarte drăguț, lada de zestre. Da, costumul ceremonial, eu ce frumos. Dar foarte mișto erau îmbrăcați ăștia. Pe vremea aia, wow! Foarte mișto, ce costum de mireasă. Aici e moda, prezint moda. Da, ia uite și pe ăștia. Ăștia sunt pentru vârsta a doua. Ia uitați ce de-astea frumoase avea. Băi, ce mai ce se și mișcă tantia asta. Mai ceva ca acum. Costumul foarte mișto. E frumos, într-adevăr, ați ia timp să vezi toate chestiile astea, adică na. Este frumos. Eu nu zic nu, dar vă dați seama cât timp îți ia. Văr, e superb. Ai nevoie și de timp să vizitezi toate chestiile astea, nu? Și când ești pe grabă, fiindcă trebuie să ajungi la un anumit ori într-un anumit loc, nu prea ai timp. Deși vă recomand cu multă căldură și încredere vizitați cetatea Făgărașului. Este splendid. Eu am intrat decât așa, dar știu că o să și vizitez. Să vedem la sala tronurilor. Lada de zestre. Aveau în 1773. Wow, foarte mișto.
moda. Da. Chiar mișto îmbrăcate. Pe vremea aia, mai mișto ca acum. Frumos. De Zestru din 1882. Interesant. Deci, în principiu, foarte frumos. Cetatea Făgăraș este un obiectiv turistic demn de vizitat. Când vă aveți timp, dar nu așa pe grabă ca mine. Vă faceți timp și stați 2-3 ore și vedeți tot. Se poate și filma, este superb. Dar trebuie timp și răbdare și să veniți odihniți. Da? Deci foarte frumos, încă o dată. Am înțeles că pe fiecare scaun totul a fost recondiționat, toată mobila, după manuscrisele vechi și după cum, mă rog, s-au păstrat anumite schițe cum erau, cum era arhitectura la acea vreme. Deci, totul a fost recondiționat, absolut totul, dar după modelul din acele vremuri. Au fost principii Transilvania care au locuit aici. Am spus că Mihai Viteazu a fost cel a folosit pe aceste meleaguri. Inscripția cu 2 pești a fost primul sigiliu al țării Făgărașului din anul 1400, nu mai țin minte, parcă 13, și simbolizează 2 pești, exact ca la Zodia pești, da? Numai că sunt pe orizontală dispuși, nu pe verticală. Asta înseamnă bogăția. Bine, la acea vreme însemna bogăția țării Făgărașului. Și chiar cred că erau foarte bogați după cum arată acest castel. Dacă e să ne gândim cum arăta în acea vreme, după cum arată acum, din punct de vedere arhitecturial, da, putem să spunem că erau într-adevăr foarte înstăriți. O zonă înstărită, o zonă bogată în pește, foarte multe păstrăvări în această zonă. Vă recomand cu drag păstrăvările din zona Făgăraș și Sibiu. Aici se încheie și acest vlog, da, despre Făgăraș. Astăzi am fost cu voi. Ne revenim într-un nou vlog, într-o nouă zi. Până atunci, să aveți grijă de voi. V-am pupat!